Iubiții mei, îmi cer iertare că o să vă cer să ne mai ridicăm o dată în picioare, însă citesc nu dintr-un ziar, ci citesc din Biblie, din Cuvântul Domnului, și una din formele de respect față de Cuvântul Domnului este și acest gest pe care îl faceți împreună cu mine, dar cel mai mare gest este ascultarea. Și mă rog Dumnezeu să ne ajute să ascultăm Cuvântul Lui. Fapte, capitolul 9, de la versetul 8, citesc câteva versete, pagina din Biblie 1066. Saul s-a sculat de la pământ și măcar că ochii erau deschiși, nu vedea nimic. L-au luat de mâini și l-au dus în Damasc, 3 zile n-a văzut și n-a mâncat, nici n-a băut nimic. În Damasc era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie: Anania. Iată-mă, Doamne, a răspuns el. Și Domnul i-a zis: scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars, căci iată el se roagă. Și a văzut în vedenie pe un om numit Anania, intrând la el și punându-și mâinile peste el ca să-și capete iarăși vederea. Doamne, a răspuns Anania: am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim. Ba și aici are puteri din partea preoților celor mai de seamă ca să lege pe toți care cheamă numele tău. Dar Domnul i-a zis: du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și îi voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Anania a plecat și după ce a intrat în casă a pus mâinile peste Saul și a zis: frate Saule, Domnul Iisus care ți s-a arătat pe drumul pe care veneai m-a trimis ca să capeți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui un fel de solzi și el și-a căpătat iarăși vederea. Apoi s-a sculat și a fost botezat. După ce a mâncat, a prins iarăși putere. Saul a rămas câteva zile cu ucenicii care erau în Damasc și îndată a început să propovădească în sinagogi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Amin. Vă invit cu prețuire să ocupați locurile. Și dați-mi voie de la bun început să spun, pentru tot ceea ce va fi mai departe, slăvit să fie Domnul. În același timp, dați-mi voie să vă mulțumesc că într-o seară de luni v-ați făcut timp să ascultați Cuvântul lui Dumnezeu. Lucrul acesta, o sală plină, mă responsabilizează, mă smerește și îmi dau seama că efortul dumneavoastră trebuie răsplătit pe măsură. Eu n-am cum să-l răsplătesc, însă Duhul Sfânt care atinge inimi poate să facă lucrul ăsta. De aceea mă rog astăzi, Doamne, mai schimbă vieți, mai transformă, mai scrie nume în cartea vieții și cred că Domnul o va face. Iubiții mei, viața noastră este un drum cu sens unic și ea este valoroasă pentru că o trăim doar o singură dată. Lucas, băiatul meu, când avea vreo 7 ani, a scăpat la un moment dat pe tabletă la un joc cu împușcături, deși nu sunt de acord cu acele jocuri, dar și noi când eram copii mai scăpam, sper să nu mă audă copii acum, și îl stric din bucătărie, eu nu știam ce face el pe tabletă, de obicei nu punem mâna pe tabletă fără acordul nostru al părinților, și îl stric să vină să mănânce împreună cu noi. Și el spune așa: tati, vin după ce mor. Era să mor eu în bucătărie când am auzit răspunsul ăsta. Cum adică vii după ce mor? Am fugit repede în cameră și l-am văzut că se bătea cu unul pe online, pe tabletă, și se împușca unul pe altul. Vedeți, iubiții mei, Lucas, la 7 ani, așa vede viața. Te împușcă cineva, începi de la zero, mai iei un cola, mai mănânci, iară te mai joci, iară mai mori, iară trăiești și tot așa. Asta e doar în online. Din punct de vedere spiritual, Biblia spune că oamenilor le este rânduit să trăiască și să moară o singură dată. Acum imaginați-vă cum ați trata construcția casei dumneavoastră sau alegerea apartamentului în care locuiți dacă în toată viața voastră ați avea voie doar o singură dată să locuiți într-o casă. Cum ați trata școala de șofer, cum ați trata alegerea unei mașini. Nu e așa că am fi poate mult mai selectivi, mult mai serioși, mult mai pretențioși. Acum, dacă viața o trăiești doar o dată și se termină la mormânt și după aceea nu mai există nimic,
Zici, chiar dacă a fost odată, dar măcar am făcut ce am vrut. Iubiții mei, Biblia spune în Eclesiastul, bucură-te tinere în tinerețea ta, fii cu inima veselă. Fă ce vrei, dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Adică fiecare lucru pe care îl fac în timpul vieții are un ecou în veșnicie. Și acest ecou îmi va determina destinul meu veșnic. Acum, dacă ar fi aici 80 de ani în care am făcut ce am vrut și dincolo ar fi 80 de ani în care plătesc pentru prostiile pe care le-am făcut, ar fi super. Ar fi simplu. Însă Biblia spune că viața este limitată, iar veșnicia este fără sfârșit. De aceea, iubiții mei, vreau să vorbesc în această seară despre calea cea dreaptă. Nu despre căile cele drepte, ci despre calea cea dreaptă pe care poți să pășești de-a lungul vieții. Pentru că în Fapte, capitolul 9, cu versetul 11, lui Anania îi spune așa, Domnul i-a zis, scoală-te, Fapte 9 cu 11, du-te pe ulița care se cheamă Penticostală. Ne-ar fi plăcut nouă să fie brandul nostru acolo, dar nu scrie așa. Nici baptistă, nici adventistă, nici catolică. Iubiții mei, trăim într-o lume în care oamenii se războiesc, se jignesc unii pe alții, se uită cu superioritate unul la altul și spun așa, tu ești așa, tu ești așa. Și datele pe care le avem la dispoziție ne confirmă că sunt 4300 de religii în lumea asta. Creștinismul are peste 30.000 de denominațiuni, de ramuri. Aproape că nu mai înțelegi care e calea cea dreaptă. Imaginați-vă că eu vin acum seara la dumneavoastră și vă vorbesc despre una din cele 30.000. Mai trebuie să vin de 29.999 de ori să vă vorbesc despre restul. N-aș avea cum să fac lucrul ăsta. De aceea în seara aceasta nu vreau să vorbesc despre o religie, ci vreau să vorbesc despre o cale. Religii sunt multe. Singura cale spre cer este calea cea dreaptă. Psalmul 143 cu 10, învață-mă să fac voia ta, căci tu ești Dumnezeul meu, Duhul tău cel bun să mă călăuzească pe calea cea dreaptă. 2 Samuel 22 cu 33, Dumnezeu este cetățuia mea cea tare și El mă călăuzește pe calea cea dreaptă. Există o singură cale, calea cea dreaptă, și eu vreau în aceste minute, următoarele 45 de minute maxim, să vă vorbesc despre cum arată oamenii care locuiesc pe calea cea dreaptă. Dacă eu mă duc și vă trag de mână să veniți pe calea cea dreaptă, nu o să veniți. Cel mai sigur nu o să veniți sau o să aveți obiecții. Însă dacă stai astăzi și te uiți și vezi potrivit Bibliei care sunt caracteristicile oamenilor care locuiesc pe ulița dreaptă, pe calea cea dreaptă, o să poți să faci o comparație. Și o să poți să spui la final, sunt acolo sau nu sunt acolo. Și o să poți să spui la final, nu Boariu m-a chemat dacă nu sunt acolo, ci Duhul Sfânt m-a chemat. Și dacă Dumnezeu ne cheamă și răspundem, am câștigat veșnicia. Doamne, ajută-ne la asta. În primul rând, iubiții mei, mă uit la descrierea pe care Dumnezeu o face lui Pavel. Și când îl trimite pe Anania pe ulița dreaptă, îi spune cum arată omul care e pe calea cea dreaptă, pe ulița dreaptă. Și spune versetul 11, Fapte 9 cu 11. Și Domnul i-a zis, scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars. Căci iată, el se roagă. Iubiții mei, în primul rând, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă sunt oamenii care se roagă. Eu dacă aș trimite pe cineva din Hetafe în Zaragoza și i-aș spune, du-te pe o stradă cu tare, aș risca foarte mult să spun, vezi că omul ăla se roagă. Aș spune, vezi că are o mașină așa și așa, are un travertin sau un asfalt sau eu știu altceva, are culoarea nu știu care la casă. Dumnezeu însă când îl trimite pe Anania îi spune, vezi că omul care locuiește pe ulița dreaptă este omul care în fiecare seară și dimineață împreună mâinile apleacă genunchii și se roagă. Nu vreau să vă întreb dacă vă rugați. Ce vreau să vă spun este că cei mai mulți români se roagă. Dar știți când se roagă? Când au probleme. Când au necazuri.
Nu vreau să vă spun câte, că n-am numărat mesaje primesc pe Instagram. Frate păstor, mâine am școala de șofere. Te rog să te rogi pentru mine. Trece ziua de mâine, aștept ziua de după. Și aștept rezultatul. Nu mă mai scrie nimeni. Că omul, după ce s-a văzut cu permisul în buzunar și cu BMW-ul la poartă, nu mai are nevoie de Dumnezeu. Ascultați-mă ce vă spun. După ce s-a văzut cu bacalaureatul luat, cu examenul, cu fata pe care o visat-o, cu casa pe care și-o dorit-o. Știți ce spune? Dumnezeule, te mai chem ca și pe pompier, când o să am incendii, când o să am necazuri, când o să am probleme. Iubiții mei, aș vrea în această seară să vă spun ceva foarte important. Oamenii lui Dumnezeu care locuiesc pe ulița dreaptă practică rugăciunea în fiecare zi. Putem spune amin? Eu m-aș simți foarte prost. Astăzi am plătit factura la telecomunicații și pentru mine și pentru soția mea, la Orange. M-aș simți penibil, m-aș simți folosit ca soția mea să vină să-mi spună Cristi, vezi că am nevoie de bani să plătesc curentul și să plătesc telefonul. Și 29 de zile după aceea să nu mă mai bagi în seamă. Nu v-ați simți penibil? Nu v-ați simți folosiți? Cam așa fac foarte mulți oameni cu Dumnezeu. Doamne, vezi că am nevoie de mâncare, de un loc de muncă, de copii sănătoși și când le primesc aceste lucruri, se întorc cu spatele și spune, acum fac ce vreau eu. Iubiții mei, gestul acesta de plecare pe genunchi, de împreunare a mâinii, de a sta în fața unei farfurii cu ciorbă și de a ridica ochii în sus și a mulțumi. Știți cui aparține gestul acesta? Omului care depinde de cineva și anume de Dumnezeu. El recunoaște că dacă azi dimineața s-a trezit, nu a fost din cauza telefonului mobil care a avut alarma pornită, ci a fost din cauza unui Dumnezeu care a scris viață. Omul care se roagă, iubiții mei, e omul care conștientizează că cu toți banii din lume pe care îi are, sunt probleme pe care nu le poate rezolva. Și dacă nu mă credeți, rugați-vă Domnului să nu vă aducă în situația în care cu toți banii pe care aveți să nu puteți rezolva problemele voastre. Cu 3 zile în urmă m-a sunat cineva și a zis, frate Cristi, am foarte mulți bani. Sunt astăzi în fața unui diagnostic, cu toți banii mei nu pot să fac nimic. Omul care se roagă recunoaște că e dependent de cineva care îl binecuvintează. Recunoaște că dacă au intrat în 2025, a fost o mână care s-a întins în dreptul lui. Recunoaște că inima lui nu e băgată în priză, ci e conectată la cer, la voința lui Dumnezeu și la binecuvântările lui. Morții nu se mai roagă. Morții și-au încheiat viața. Omul mândru nu se roagă, pentru că omul mândru tot timpul își rezolvă el situațiile. Omul smerit se roagă. Acum o să spuneți, bun, dar am venit aici la voi la Pentecostal și am văzut că v-ați rugat în comun și că vă rugați împreună. Iubiții mei, sunt diferite feluri de rugăciuni. Biblia vorbește despre o mamă care nu putea să aibă copii, se numea Ana. Interesant e că Biblia spune că era batjocorită că nu putea să aibă copii. Acum eu am 8, îți batjocorit că pot să am copii. Interesant cum s-au schimbat vremurile. Vă rog astăzi în numele Domnului, dacă Dumnezeu vrea să vă dea copii, lăsați-i să videa. Amin. Nu știu cine a spus, aia care au sau aia care nu au. Dar am văzut că sunt femei care nu pot să aibă și plâng în continuu ca și-ar dori. Și am văzut că sunt mame care pot să aibă și s-au oprit la 1 sau la 2 și au zis, nu mai îmi trebuie că mă încurcă. Îmi încurcă cariera, îmi încurcă concediu. Hai să vă spun ceva. Copiii nu ne încurcă, copiii ne descurcă. Știți? Pentru că singurul lucru pe care noi îl ducem cu noi în veșnicie sunt faptele noastre și copiii. Și copii. Și Ana nu putea să aibă copii. Și Biblia spune că a plecat la templu, s-a rugat. Și Biblia spune că numai buzele și le mișca. Sunt rugăciuni intime, sunt rugăciuni care le facem în privat, în care nu strigăm tare, dar sunt rugăciuni în care strigăm. Evrei 5:7. Iisus este acela care în zilele vieții sale pământești, aducând rugăciuni și cereri cu strigăte mari și cu lacrimi. I-am spus la un băiat din biserica noastră, el striga, dar n-avea lacrimi, știți? I-am zis, încearcă să strigi numai când ai lacrimi, știți? Că atunci când vine Duhul Sfânt, simțim toți că vine. N-ai cum să simți numai tu, știți? Dacă strigi și n-ai lacrimi și tu ești singurul care strigi, e spectacol.
Dar vreau să vă spun că uneori durerea e mare. Uneori e necazul mare. Mi se întâmplă nu odată să mă duc în misiune, în evangelizare, să fiu singur în mașină și să strig. Dacă ați fi lângă mine, v-ați speria. Nu m-ați recunoaște. Dar mi-aș dori copiii mei să-L iubească pe Dumnezeu. M-aș bucura copiii mei să facă botezul. M-aș bucura copiii mei să se căsătorească bine. Nu pot să aleg eu viitorul lor, dar pot să-L rog pe Dumnezeu să intervină în viața lor. Nu știu care e cauza pe care o ai astăzi, dar te invit din toată inima. Primul pas pe care să-l faci și să te verifici dacă ești pe calea cea dreaptă, uite-te să vezi când te rogi, cum te rogi, dacă te rogi. Am ajuns într-o familie după ce am slujit într-o seară de iarnă, într-un sat, m-am pus la capul mesei, cămașa mi era udă, am uitat să-mi iau una de schimb și m-am pus lângă sobă și când m-am pus la masă, a venit gazda și mi-a zis: frate Cristi, vezi că stai pe un loc sfânt. Am tras scaunul și m-am uitat. E ceva covor de la Ierusalim? E ceva scaun cumpărat nu știu de pe unde? De ce îmi spune omul ăsta că stau pe un loc sfânt? Și omul ăsta a continuat și a spus așa: am fost un bărbat, un tânăr rebel. La 16-17 ani nu mă mai interesa ce mai spunea mama sau tata. Dar în special mama rămânea cu inima frântă de durere, pentru că iubeam discoteca, iubeam petrecerile, iubeam viața asta de noapte. Pe la ora 9-10 coboram de la etaj, ieșeam afară din casă și mergeam spre locurile acelea de distracție. La 16-17 ani mama nu mai putea să facă nimic. Însă ceva foarte interesant, mama se pleca pe genunchi, frate Cristi, exact pe locul pe care tu stai. Și în momentul când mama se pleca pe genunchi, îmi spunea doar atât. Nu îmi spunea să nu mă duc, că știa că nu ascult. Îmi spunea doar atât: când o să te întorci, indiferent de ora din noapte, o să mă găsești tot aici. Mă duceam, mă distram, făceam ce îmi plăcea mie și mă întorceam uneori la 3, alteori la 4, alteori la 5 noaptea. Când intram în casă și puneam mâna pe clanța de la ușă și o deschideam, auzeam ultimele cuvinte ale mamei care își încheia rugăciunea și spunea amin. Intram în casă, mergeam la culcare și ea mergea la culcare. Frate Cristi, asta n-a fost o zi, două, asta a fost o perioadă de câțiva ani. La un moment dat, mama mea a murit, a plecat în veșnicie. La câteva luni după moartea ei m-am întors la Dumnezeu. Pentru mine locul ăla rămâne un loc special. Pentru că e locul unde a fost câștigat un rebel. E locul în care un băiat cu inima distrusă, cu inima luată de diavolul și înșelată, era adus înaintea cerului. Și Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Ai un astfel de loc acasă? Spunea un mare om al lui Dumnezeu: marile bătălii nu se dau în tribunale, nu se dau în primării pentru proiecte europene. Marile bătălii se dau în ceasurile de noapte. L-a întrebat cineva pe taică-miu nu mi-a spus asta, cel care l-a întrebat mi-a spus: cum de ai toți copiii lângă Dumnezeu? Suntem 9, 3 băieți, 6 fete. Și au zis: cum de ai copiii lângă Dumnezeu? Și au zis: taică-miu în primul rând de mila Domnului și a doilea de vreo 15 ani de zile împreună cu soția, pe baza unui verset din plângerele lui Ieremia, ne trezim în fiecare noapte și ne rugăm. Dacă am condus din Zaragoza, din Hetafe până la voi și înapoi, dacă pot să stau aici în picioare, dacă suntem toți lângă Dumnezeu, e pentru că cineva pleacă genunchi acasă. Am venit astăzi nu să ne scoatem în evidență, am venit să vă spun astăzi: dacă vreți să vă vedeți soția, soțul, copiii lângă Dumnezeu, nu puteți face asta cu bani, nici cu mașini, nici cu betonieră, nici cu faianță, nici cu gresie. Dar puteți să plecați genunchiul seara și să spuneți: Doamne, atunci când l-ai găsit pe Pavel pe ulița dreaptă, nu l-ai găsit pe Netflix, nu l-ai găsit la poker pe bani, nu l-ai găsit în alte locuri, ci l-ai găsit pe genunchi. Și când Pavel s-a plecat pe genunchi, cerul a intrat în alertă și a zis: Dumnezeu, la un om care stă pe genunchi îi voi trimite răspuns. Nu știu de cât timp aștepți răspuns, dar ascultă-mă ce spun astăzi.
Nu există bucurie până nu te întâlnești cu Hristos. Și ca să te întâlnești cu Hristos, nu trebuie să mergi cu Elon Musk pe Marte, cu SpaceX. Ca să te întâlnești cu Hristos, trebuie să mergi undeva în camera pe care o ai acasă. Să închizi ușa și să te pleci pe genunchi. Și Dumnezeul nostru care este în ceruri, ascultă rugăciunile. Iubiții mei, în al doilea rând, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă, și ne uităm tot în textul acesta, Fapte 9:18. Hai să mai citesc o dată și Fapte 9:8. Saul s-a sculat de la pământ și măcar că ochii îi erau deschiși. Nu vedea nimic. Și 9:18 se întâmplă ceva. Chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui un fel de solzi și el și-a recăpătat iarăși vederea. Știți, o să spuneți, de Cristi, am înțeles faza cu rugăciunea, dar aici chiar nu se potrivește că nu e niciun orb între noi. Eu vreau să vă spun, deși nu vă cunosc, pe ceea ce îmi dă Duhul Sfânt să vă spun, între noi sunt oameni orbi. Ei văd, ca și Pavel, ei văd cu ochii, aveau ochii deschiși. Știți cu ce nu văd? Cu inima. Pentru că Pavel cu ochii deschiși o mers și o zis, iau pe creștinii, leg și arunc în închisoare. El vedea cu ochii deschiși, numai că nu vedea cu inima. Și o zis Dumnezeu, Anania, trebuie să mergi să te rogi pentru omul ăsta și ca semn că îi vindec inima, că îi vindec vederea spirituală, o să vezi că vor cădea niște solzi de pe el. Ăla va fi semnul. 2. Oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă, iubiții mei, sunt vindecați de orbirea spirituală. Punem, te rog, Osea 11:3. Osea 11:3. Spune Dumnezeu aici, nu Pavel, nu Cristi, nu alții. Și totuși eu am învățat pe Efraim să meargă. Acum, cei care aveți copii știți ce stres e. Mai întâi să mișcă în pat și să rostogolește și pui niște perne și faci un zid. Știți, sunt ani în viață când o perină îl păzește pe copil. Și sunt ani când gardul pe care l-ai făcut la poartă și în care ai băgat mii de euro nu-l mai păzește. Și dacă ascunzi cheia, o găsește. Și dacă nu o găsește, să are gardul. Apoi, după ce punem o perină, copilul crește și începe să meargă în 4 labe, așa spunem noi. Apoi începe să se ridice în picioare și face un pas. Și noi, în inima noastră, ca părinți, avem o mare bucurie. Și asta era bucuria lui Dumnezeu pentru Efraim, pentru seminția aceasta. Și a zis Dumnezeu, Efraim a început să meargă. Și când era să cadă, l-am prins. Nu mi-a spus mulțumesc, că nici vouă nu vă spun. Nici mie nu îmi spune Matias, care are 2 ani și 3 luni, mulțumesc. Că nu știe ce să știe la 2 ani. Dar a zis Dumnezeu, n-așteptam să-mi spună mulțumesc când a început să meargă. Dar viața lui a continuat. L-am ridicat în brațe. V-a ridicat Dumnezeu în brațe până astăzi. Un frate o visat, să lași te rog versetul ăsta, un frate o visat într-o noapte că erau 2 urme de pași. Era el și Dumnezeu. Și la un moment dat au ajuns în văi adânci, șerpi, pietre, tufișuri, pământ, dezastru. Și era numai o urmă de pași. Și acolo în vis au început să urle și au zis, Doamne, unde ai plecat? Și au zis Dumnezeu, n-am plecat niciunde. Te-am luat în brațe. Pentru aia nu mă urmă. Te-am luat în brațe. Și uitați ce spune aici Biblia. L-am ridicat în brațe. Au crescut mare. Au ajuns în Spania. Au făcut bani. Și-au cumpărat mașini. Și-au cumpărat apartament. Și-au cumpărat casă. Au mâncat la ce restaurant au vrut. Și așteptam, a zis Dumnezeu, dacă nu la 2 ani, măcar la 30 de ani. Să se uite în sus și să spună, Doamne, tot ce am de la Tine. Uitați ce spune Biblia mai departe. Și n-au văzut. Vreau să vă întreb, se referă Dumnezeu la vederea fizică sau spirituală aici? Păi normal că spirituală, că dacă era orb fizic, n-ar fi mers. N-ar fi știut să meargă, n-ar fi știut să facă ce-a făcut. O zis Dumnezeu, nu m-au văzut. Nu m-a văzut că eu eram în spate la binecuvântările Lui. Iubiții mei, să știți că diavolul orbește lumea. 2 Corinteni 4:3. Dacă Evanghelia noastră este acoperită pentru cei care
nu sunt pe calea cea dreaptă, sunt pe o altă cale, pe calea pierzării. A căror minte necredincioasă, uitați-vă, orbirea spirituală, orbirea inimii, orbirea minții, a orbit-o Dumnezeul veacului acestuia ca să nu vadă strălucind lumina Evangheliei. În seara asta la Zaragoza strălucește lumina Evangheliei. Și Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, se uită printre rânduri și spune: n-ai vrea să te vindec de orbire? Să începi să vezi. Să începi să vezi că tu înjuri, că blestem, că ești nemulțumit pe un Dumnezeu care te binecuvintează în fiecare zi, care îți dă pâine, care spune inimii tale să bată. Iubiții mei, în Roman 2:4 spune Biblia așa: disprețuiești tu bogățiile bunătății, îngăduinței și îndelungii lui răbdări? Și acum ascultați ce spune Pavel aici. Ești orb? Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la... Iubiții mei, nu la o religie, nu la penticostani, nu la baptiști, nu la catolici, ci la o stare, pocăință. Cu alte cuvinte, Pavel spune așa: și astăzi și în ziua judecății oamenii se împart în două. Cei care nu văd decât ceea ce vor ei să vadă, văd păcatele altora, nu și le văd pe ale lor, văd realizările lor și nu văd binecuvântarea Domnului și continuă să trăiască mai departe după cum vor ei. Sau mai este o categorie, o zis Pavel, oamenii care văd un Dumnezeu care le-a făcut mult bine și ei i-au întors spatele, i-au răspătit cu păcat. Și a zis Pavel, dacă te pocăiești, bazat pe acest verset, ăsta e semnul că ai fost vindecat de orbirea spirituală. N-ați vrea în această seară? Eu știu că dacă v-aș chema în față pentru diabet, pentru tensiune, pentru artrită, pentru hemoglobinie, n-ar fi loc aici pe șel. Dar n-ați vrea în seara asta să ne vindece Dumnezeu de orbire. Să nu mai vedem ce fac alții. Obișnuiesc să spun și am mai spus-o, sunt oameni care vin la biserică cu binocliu. Îl pun la ochi și se uită. Mă, zice, ăia doi să-ți iau de mână acum 2 săptămâni, au 3 luni de la nuntă, zice. Acum zice, cred că sunt divorț, că n-am văzut să mai țină de mână. Se uită, până nu l-am văzut de 3 luni, numai când îți musafir vine, Domnul să-l mustre, zice. No, ăștia vin cu binocliu. Ăștia sunt oamenii care vor merge în ea, toată viața s-o ocupa de alții. Dar sunt oameni care vin cu oglinda la biserică. Știți care e oglinda? Biblia. Vin cu oglinda. Se uită și spune, predica asta a fost pentru mine, gândul ăla a fost pentru mine, versetul ăla a fost pentru mine, cântarea asta a fost pentru mine. Să știți că dacă stai în fața binoclului, nu o să vezi nicio problemă de pe haină, nici de pe față, nimic. O să-i vezi numai problemele altora. Dacă stai în fața oglinzii, o să începi să-ți vezi problemele tale. Oamenii care sunt pe calea cea dreaptă, vreau să vă spun că sunt oamenii care sunt vindecați de orbirea spirituală și zic, Doamne, mai lucrează în acest sens. O zis Richard Wurmbrand, ani de zile nu am văzut soarele, luna, lumea, florile, zăpada, 14 ani de închisoare. Stelele, niciun om, în afară de anchetatorul care mă bătea. Dar pot să spun că acolo în celulă, în beci, sub pământ, am văzut cerul deschis. L-am văzut pe Iisus Hristos, am văzut îngerii și am fost fericit acolo. Vă rog să-mi explicați cum un om în închisoare, la 7-8 metri sub pământ, vede pe îngerii și îl vede pe Iisus și e fericit. Și astăzi oamenii stau în penthouse, stau în vila, au piscină, au saună, au tot ce vor ei și nu-L văd pe Iisus. Știți de ce? Că a-L vedea pe Iisus nu ține de ochi albaștri, căprui sau pleoape. A-L vedea pe Iisus ține de starea inimii. Și oamenii care se pocăiesc văd binecuvântarea lui Iisus și văd nevoia lor de mântuire. Doamne, lucrează în această seară. În al treilea rând, iubiții mei, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă mai fac ceva. Fapte 9:18. Și vă rog să vă uitați foarte atent la ordine. După ce se roagă, după ce e vindecat de orbire, spune Biblia, apoi s-a sculat și a fost botezat. Pune-mi, te rog, capitolul Fapte 2:38. Am mers la biserica noastră anul trecut, în prima zi din an, am luat Biblia ortodoxă, am luat Biblia catolică și am luat Biblia Cornilescu, tradusă de un preot ortodox.
dar tradusă pe limbajul nostru de rând ca să putem înțelege fiecare. Și am citit Fapte 2:38 în fața tuturor. Și în fiecare traducere am găsit cuvântul pentru care suntem blamați pe internet, pentru care suntem înjurați și făcuți sectare. Știți care? Pocăiți-vă! În seara asta vreau să vă spun ceva cu tot respect. O să mergeți acasă și o să vă zică vecinii români așa: unde ai fost? Și tu o să zici, o să-ți eschivezi că ai avut treabă, că ai fost undeva să mănânci. Bine, ai mâncat în seara asta, că n-ai mâncat la brazilieni, ai mâncat la masa Domnului. Dar o să încerci să o întorci, că știi că dacă o spui adevărul și eu să zic că ai fost la pocăiți, așa-i? Ai fost la pocăiți? Ce ți-or da pocăiți? Iubiții mei, hai să vă spun ceva. Dacă oamenii zic că ai fost la pocăiți, eu vreau să le răspundeți așa: nu doar că am fost la pocăiți, mă și pocăiesc. Amin? Nu o să mai aveți treabă după aceea cu ei, o să vedeți. O să se liniștească. Uitați-vă, pocăiți-vă, le-a zis Petru, și după ce v-ați pocăit, fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos. De aia mai întâi trebuie să ne pocăim și apoi să ne botezăm. Dacă ai făcut invers, dacă te-ai botezat și încă nu te-ai pocăit, trebuie să ajungi mai întâi să te pocăiești și apoi să te botezi. Ce vreau să subliniez este faptul că formula apei este H2O, o știți cu toții. Acum eu vreau să vă întreb, dacă bagi un om care minte în H2O, ce scoți? Un mincinos ud. Asta scoți. Pentru aia o zis Petru: vedeți că dacă vă botezați și nu vă pocăieți, nu s-a întâmplat nimic. Mai întâi trebuie să fie pocăință. Bun, ce înseamnă pocăință? Pocăință înseamnă să-ți vezi păcatele, să-ți recunoști păcatele, să-ți pară rău de păcat și să te lași de păcat. Să știți că nu există om care să se poată lăsa de fumat, de pornografie, de curvie, de anturaje greșite, de jocuri de noroc. El nu se poate lăsa. De aceea el vine în rugăciune cu lacrimi, cu căință și spune: Dumnezeule, Tu poți să mă eliberezi. Și vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și dacă îți dorești din toată inima, te eliberează. În seara asta, cred că Dumnezeu va mai elibera. Nu vă grăbiți la botez, grăbiți-vă la pocăință. Dar eu v-am arătat biblic că și Pavel și Iisus Hristos, punem și Fapte 17:30, s-au botezat, dar s-au botezat după pocăință. Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință, ci sugerează. Iubiții mei, pocăința nu e o sugestie. Și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Următorul verset: de ce să mă pocăiesc? Pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după plicul cu 100 de euro. Așa? Eram în județul Bihor, am crescut, dacă sunt bihoreni aici, îi salut din toată inima, Domnul să-i binecuvinteze. Am crescut în Bihor și bunica mea, când eram bolnav și meream la doctor cu ea, nu știu de ce punea niște ouă, niște făină într-o plasă. Toți stăteau la coadă liniștiți, noi intram în față. Eu credeam că mă cunosc toți. Dar nu intram din cauza că mă cunoșteau toți. Intram din cauza că plasa lui bunica era grea. Și doctorița știa lucrul ăsta. A lui el era ușoară plasa. Iubiți-mă, ascultați-mă, Dumnezeu nu e un doctor de familie din România, la care merg cu plasa, cu ouă și cu făină sau cu plicul. Sau pe care îl scoți la o masă și l-ai cumpărat. Vine o zi când Dumnezeu va judeca lumea după dreptate. Și ascultați-mă ce vă spun. Dacă oamenii care înjură, care blastămă, care fură, care sparg familii, care iau nevasta altuia și nu s-au pocăit, dacă oamenii ăștia ajung în cer și nu s-au pocăit, voi puteți băga Biblia asta pe foc în seara asta. Înseamnă că Biblia asta minte. Biblia asta însă nu minte. Biblia asta știți ce spune? Galateni 6:7. Ce seamănă omul, aceea va secera. Obadia 1:15. Cum ai făcut, așa se va face. Adică pentru fiecare păcat pe care l-am făcut am două variante. Plătesc eu în iad sau plătește Iisus Hristos la cruce. El a plătit la cruce. Dar te-ai rugat ca plata Lui să intre în contul tău. În New York, pe stradă, într-o iarnă, un bărbat, un homeless, un om al străzii, a fost la un pas să moară. Au căzut acolo, era frig afară
Și a venit cineva și a sunat la salvare. Eu a fost milă de omul ăsta. A venit salvarea, l-a dus la spital, l-a băgat în baza de date, știi ce-a descoperit? Omul ăla al străzii avea un bunic care îi lăsase 40 de milioane de dolari în bancă moștenire. Și el căuta cu bățul pe containere parizer expirat. Salam. În pâine uscată. Și avea în cont 40 de milioane fără să știe. Eu acum vreau să vă întreb un lucru. Cum să spuneți, domnul pastor, eu nu înțeleg un lucru la voi. Dacă Iisus a murit pentru toți, de ce n-ajung toți în rai? Bunicul ăsta a lăsat moștenire 40 de milioane de dolari. A fost suficient să facă lucrul ăsta? Nu a fost suficient. Omul ăsta trebuia să meargă cu carte de identitate, să demonstreze că el e urmașul ăla și să intre în posesia banilor. Exact la fel e cu Iisus Hristos. El a murit pentru noi, a murit în locul nostru. Dar tu trebuie să mergi și să spui, Doamne, eu sunt păcătosul, Tu ai murit pentru păcatele mele. Te rog în numele Lui Dumnezeu, în numele Tatălui, ca plata aceea pentru păcate să o pui și în contul meu. O să spuneți, domnul pastor, știi ce nu înțeleg eu la voi la pocăieți? Dacă Dumnezeu e bun, de ce trimite oameni în iad? Și eu obișnuiesc să spun că Dumnezeu nu trimite pe nimeni în iad. Iubiții mei, ascultați-mă. Dacă eu conduc peste limita sau care trebuie la mașină sau trec peste linia continuă, ultimii 3 polițiști care m-au oprit în România au zis, domnul pastor, vă știu de pe TikTok. Zic, foarte bine, faceți-vă treaba. Păi zice, este cam greu să ne facem treaba dacă vă cunoaștem. Zic, știu, dar trebuie să fiți drept și dacă sunt păstor. Dacă am greșit, trebuie să plătesc. Dacă am avut peste 20 la oră, trebuie să dau amendă. Că dacă nu-mi dați amendă, tot TikTok o să facă ce fac eu. Că-s păstor, nu? Deci voi sunteți buni cu mine. Numai că bunătatea voastră fără dreptate va nenoroci pe altul care face cu 20 la o oră pe ăsta și omoară un prunc. Singura variantă ca un polițist să fie și bun și drept, știți care e? Să scrie amenda și să-l plătească el. Încă n-am întâlnit polițistul din ăștia. Dar am întâlnit pe Fiul lui Dumnezeu. O scris așa, plata păcatului este moartea. Cine moare? Cristi? Manu? Nu, eu. Mor eu. Acum eu vă întreb, dacă mă uit la cruce și văd că Iisus Hristos a murit pentru păcatele mele și îngenunchez și încer iertare, mai fac păcatele alea? Păi dacă judecătorul a mers în locul unui criminal în închisoare și criminalul ăla iese afară și bagă cuțitul într-un om, criminalul ăla nu a înțeles nimic despre gestul făcut de judecător. De aceea în seara asta vreau să spun, te rogi, ești vindecat de orbirea spirituală, te pocăiești, te botezi și trăiești o viață nouă. Și spune Apostolul Pavel, nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Eu nu o să vă întreb în seara asta ce religie aveți, eu vă întreb doar atât. Hristos înjură? Nu, tu înjuri. Păi înseamnă că nu trăiește Hristos în tine. Hristos înșală? Dă kilometri înapoi de la mașină și spune că a umblat o bătrânică cu ea din Germania, că dacă ar fi atâția bătrânici, ar fi fost Germania cât China. Înțelegeți? Hristos nu face asta, iubiții mei. Și atunci concluzia e simplă. Penticostal, baptist, catolic, e zero. Tot ce contează este dacă Hristos trăiește în mine. Și dacă Hristos trăiește în mine, se vede. Se vede prin fiecare gest pe care îl fac. 4. În al 4-lea rând, iubiții mei, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă mai fac ceva. Primesc putere. Fapte 9:19. După ce am mâncat, a prins iarăși putere. Și o să spuneți, frate Cristi, înseamnă că trebuie să mâncăm ca să primim putere. Iertați-mă, hai să vă citesc și Fapte 9:17. M-a trimis ca să capeți vederea și să te umpli. Bun, dar de ce am nevoie să mă umplu de Duhul Sfânt? Hai să vă spun ceva, iubiții mei. Există mai multe feluri de putere în lumea în care trăim. Există o putere fizică, oameni care ridică 120 de kilograme la haltere. Asta e o putere fizică. Există o putere militară. Ceea ce face Putin în Ucraina se numește putere militară. Există o putere emoțională și există manipulare emoțională, din păcate, în multe familii. De aceea, cineva care a trecut printr-un divorț, printr-un rupere, nu se vindecă ușor, pentru că puterea aia emoțională
O rupt multe în omul, în persoana aceea. Există, iubiții mei, putere financiară. Tu bați la o ușă de 20 de ani și el vine și a pus 500.000 de euro pe masă și i-a aprobat tot în Madrid. Asta e putere financiară. Dar vreau să vă spun că mai este ceva. Există putere spirituală. Și acum, ca să mă înțelegeți, încerc să explic foarte pe scurt. Din momentul când te-ai pocăit, sunt două mari domenii în care ai nevoie de putere. 1. Când diavolul te lovește prin bajocuri, prin intimidări, prin lucruri rele, prin fel și fel de oameni care te înjură, care te blastămă, ai nevoie de putere să poți să îi ignori sau să îi binecuvintezi, să te rogi pentru ei și să mergi mai departe. Ăsta e primul domeniu în care avem nevoie de putere. Un al doilea domeniu în care avem mare nevoie de putere este în boală, în accident, în faliment, în probleme, în pierderea unui copil, în necaz, în toate astea, să nu renunț. Să nu zic, băi, dacă m-am pocăit, dacă era Dumnezeu cu mine, nu treceam prin cancerul ăsta. Pune-mi, te rog, Romani 8:28. Iubiții mei, culturistul ăla care ridică 120 de kilograme face asta 10 ani înainte să ajungă pe scenă la televizor. 10 ani face lucrul ăsta. Noi îl vedem numai când e pe scenă, dar 10 ani când o fost la antrenament, Popovici ăsta care a luat aurul la not în România, de care s-a legat domnul ăla, că și-a luat mașină. Da? Popovici ăsta la 4 dimineața se trezea și mergea și făcea antrenament, când noi ne întorceam pe cealaltă parte. Noi l-am văzut numai în ziua înotului, cum a luat aurul. Dar nimeni nu l-a văzut 8-10 ani cum a fost la 4 la înot. Ascultați-mă ce vreau să vă spun astăzi. De-a lungul vieții noastre, Dumnezeu, ca să ne facă blânzi, iertători, plini de bunătate, plini de iertare, plini de răbdare, va îngădui peste noi haltere de ridicat, bazine de făcut, adică lucruri care nu ne plac, dar lucruri care ne formează. Pentru că nu e suficient. Nu mai fumez, nu mai beau, nu mă mai uit la pornografie, nu mai mint. Astea-s păcate de comitere. Nu mai fac lucrul ăsta. Eu vreau să vă spun, aveți copii acasă și eu am copii acasă. Stau pe fotoliu. De ce nu ai făcut curat în bucătărie? Tati, eu nu fumez și nu beau. Mă, nu te-am întrebat asta. De ce nu ai făcut curat în bucătărie? Vedeți, există păcate de comitere și există păcate de omitere. A nu face lucrurile rele e frumos, dar a le face pe alea bune e un pas mare înainte. Și spune Biblia așa, necazul aduce răbdare. Și aici în Zaragoza sunt oameni care se uită spre cer și spun, Doamne, ajută-mă să fiu mai răbdător. Și a doua zi vine necazul. Doamne, te rog să mă ajut să iert pe toți oamenii. Și mâine te sună soacra din România și ai ce ierta, succes. I-am trimis acum la soția mea de vreo 3 zile. Știți, noi avem acasă 5 băieți și 3 fete. I-am zis, draga mea, tu o să fii socra cu 5 nurori, nu cu 3. O să stai și nu mai vorbi așa, zice. Taci că o să am treabă. Și i-am trimis o listă de 20, am găsit la sora Angela Trițiprigan în carte 20 de reguli pentru soacre. Și i-am trimis. Și zic așa, am scris e-mail, pentru viitoarea soacră. Le-au citit și m-au dat răspuns. La maică te-ai trimis? Zic, nu i-am trimis. E prea târziu. E prea târziu. Iubiții mei, nu știu dacă mă înțelegeți ce spun. Eu din firea mea, dacă Manu mă jignește, din firea mea l-aș jigni înapoi. Din firea mea, dacă un vecin îmi face rău, i-aș face înapoi. Ori Dumnezeu vrea să mă zdrobească, să mă calce în picioare, iertați-mi expresia, ca prin necaz, prin probleme, să nu mai fiu ego, orgolios, să nu mai am ego la mare. Să ajung un nimeni, că atunci când ajungi un nimeni, Dumnezeu te face cineva. Și diavolul invers, când ești cineva, te face un nimeni, diavolul. Și pentru asta Dumnezeu vine și ne spune ceva extraordinar. Romani 8:28. Toate lucrurile lucrează spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu. Ieri dimineața într-o biserică o zis o soră, frate Cristi, nu-mi scrii și mie un mesaj pe cartea asta. Am un băiat care nu mai vine la biserică și a început să plângă.
Dacă i-aș fi dat 10.000 de euro, credeți că îi vindecam durerea? Nu. Că nu poți să vindeci problema spirituală cu lucruri materiale. Ei bine, uneori Dumnezeu ne formează printr-un băiat care nu ne ascultă, printr-o soție sau un soț care nu ne înțelege, printr-un cancer. Eu am avut oameni la care le-am predicat zeci de predici, ori zâmbit și s-au uitat la mine și au zis, și când a zis doctorul, mai aveți 3 luni. Ce n-am putut să fac eu cu 100 de predici, a făcut doctorul cu diagnosticul ăla. De ce? Că fiecare dintre noi avem punctul slab în care Dumnezeu ne zdrobește și face ce vrea cu noi. Uitându-vă la versetul ăsta, vreau să învățăm ceva astăzi. Că nu trebuie să fim concentrați pe lucruri, ci trebuie să fim concentrați al iubi pe Dumnezeu. Și dacă îl iubim pe Dumnezeu, tot ce vine peste viața noastră e spre folosul nostru. Omul ăla care ne înțapă și ne bârfește, el nu știe, dar ne face să ne rugăm cu lacrimi. Că dacă ne-ar aplauda toți, nu am mai venit la biserică, nu ne-am mai plecat pe genunchi. Iubiții mei, ca să fac toate astea am nevoie de putere. De putere. Socra mea a crescut 12 prunci. Nu mers în viața ei într-un concediu, că nu și-o permis. Nu vă spun câte blesteme și bajocuri își lua de pe stradă. Dar ce vreau să vă spun este că s-a uitat la Dumnezeu, au crescut 12 copii, toți sunt în casa Domnului astăzi și au biruit. Cum au biruit? Știți cum? Dumnezeu i-a dat putere. Am avut o soră în biserica noastră în 2013, când m-am mutat la Deva, am întâlnit-o pe femeia asta, o mamă 10 prunci. O coborât de undeva de la deal, la oraș, să facă copiii o școală, să aibă o viață mai frumoasă, mai ușoară. Era un vas de lucru în biserica noastră. O prorociță. Și în 2013, când eu m-am mutat la Deva, doctorii s-au uitat la ea și au zis, aveți, Doamnă, cancer la colon. Înainte să-i spună doctorii asta, Dumnezeu prin prorocie i-a spus, te ridic 10 trepte. Te gândești că boala te ridică? Că oamenii spun că boala te doboară. Boala doboară fizicul, dar ridică caracterul. Și-a zis Domnul, înainte să te duc acasă, îți voi da harul să-ți vezi toți copiii încheind botezul în apă. 2013, diagnosticul crunt, operații, scurtări de colon, vizite la spitale. O vedeam din când în când venea la biserică, sora sa îmi vine, cum sunteți? Sunt bine, frate Cristi. Eu nu puteam să zic nimic, dar mă gândeam în mine, băi, am văzut oameni care înjură că îl doare măsaua și femeia asta are cancer la colon și vine la biserică. Și nu puteam să explic lucrul ăsta. În ianuarie 2023, la 10 ani, la 10 trepte, la 10 vremuri de la prorocie, cu un baston urca scările la biserică. Era cina Domnului. M-auziți ăștia sănătoși care nu veniți la cină? Ce motiv aveți să nu veniți? Și mă duc la ea și zic, dacă o întreb acum cu mâini, sigur nu mai spune că e bine. Și mă duc la ea și spun, sora Sanvina, spuneți-mi, vă rog frumos, cum sunteți acum? Că eu văd cum sunteți. Și o să frate Cristi, eu sunt bine. Dar din aia 10 mai am 2 care încă nu au făcut botezul. Și nu mă gândesc la mine. Nu mă gândesc la colonul meu și la cancer. Mă gândesc la copiii ăștia 2. Că aș vrea înainte să plec, să-i văd împăcați cu Dumnezeu. O venit luna aprilie, martie, aprilie, Elisei și Emima, cei mai mici din familie, 15 ani jumate, 16, 17 ani. Frate păstor, ne scrie și pe noi pe lista de botez, zice. Zic, vă trimis mama? Nu, zice. Noi de bună voie. O venit luna iunie. Atunci am avut botezul. M-am tot gândit, deja sora Sanvina era pe morfină. Și m-am tot gândit, oare o să ajungă la biserică? Oare o să mai prindă? Păi dacă i-a spus Domnul că prinde, nu? Dacă a spus Domnul. În ziua aceea au intrat pe culoar mai mulți oameni îmbrăcați în alb, între care și cei 2 copii, Elisei și Emima.
Sora sa în vine, au rămas acasă în pat. La 5-10 minute, cineva o întorcea de pe o parte pe alta. Nu mai putea să vină. Dar avea o tabletă, un telefon pe care se uita. N-am văzut-o cum a reacționat. Dar am simțit în Duhul meu. Și ca și o imagine parcă am avut în față, în momentul când a intrat Elisei și Emima în apa botezului, într-un apartament modest din Deva, o femeie a ridicat o mână spre cer și a zis, am câștigat. Dar cum ai câștigat? Că ești mor de cancer. Dar nu, asta nu contează. La 3 săptămâni am predicat la mormântarea ei. Iubiții mei, vă rog să mă explicați. De ce unii oameni se uită pe fereastră și nu pot să vină la biserică că e prea cald sau e prea frig? De ce n-au atâta putere să vină la o seară de rugăciune și să renunțe la un somn mai devreme? De ce unii oameni blastămă și înjură de la un lucru de nimic? Și o femeie duce 10 ani un cancer, nu se plânge, nu blastămă, nu înjură, nu zice să mă lase Dumnezeu ăsta în pace. Și poate merge până la final, până la mormânt și să-L glorifice pe Dumnezeu. Cine face diferența? Puterea spirituală. De aceea în seara aceasta nu te opri, frate Cristi, asta e predică de evangelizare. Dacă știam că cu așa chestii de bază vin, nici nu vineam. Da, până acum au fost de evangelizare, dar de acum e pentru voi care v-ați oprit. Și ai zis, gata, am făcut botezul, mă ajunge. Nu te opri aici. Că diavolul din momentul când te-ai pocăit are treabă cu tine. Câtă vreme mințai, câtă vreme făceai ce făcea diavolul, ce fac colegii lui, te bătea pe umăr și spunea felicitări pentru țeapa care ai tras-o la ăla. Good job. Acum că te-ai pocăit, diavolul nu te mai bate pe umăr. Diavolul vrea să te oprească, să te șantajeze. Nu există evangelizare în care să plec de acasă și să nu se întâmple ceva în familie sau la mine. Nu există. Că diavolul asta vrea, să ne intimideze, să nu mai facem nimic. În urmă cu 3 săptămâni, 7 din 8 copiii ni s-au îmbolnăvit. Și pe agenda mea scria câteva locuri unde trebuie să ajung. Programat de un an jumate înainte. Și mă uitam la copii și mă uitam la soție. Ce să fac? Credeți că nu-i o luptă pe care și voi și eu o duc? N-ați vrea astăzi să-L lăsăm pe Dumnezeu să câștige lupta? Ei bine, Dumnezeu va câștiga lupta pe măsura puterii pe care noi o avem. Și ne luăm, și închei punctul 4 și mă duc la 5. Ne luăm putere din Evanghelie, Romani 1:16. Căci mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, fiindcă ea este puterea lui Dumnezeu. Dacă nu citești Biblia în fiecare zi, n-ai cum să ai putere. În momentul când citești Biblia, autorul ei este prezent și primești putere. Apoi ne primim putere din Fapte 1:8. Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. Cu cât ești mai plin de Duhul Sfânt, ești plin de dragoste, de bucurie, de pace, de credincioșie, de înfrânare, de răbdare. Apoi primești putere la cina Domnului. Și apoi primești putere prin înțelepciunea care vine de sus. Și în ultimul rând, iubiții mei, și cu asta o să închei, oamenii care locuiesc pe ulița dreaptă mai fac ceva. Ei nu doar că se umple de putere, că eu am văzut culturiști care sunt puternici, au biceps. Dar dacă îi zici, auzi, vii cu mine mâine la cineva să facem o casă, 10 prunși care au rămas fără mamă. Nu vin 10, dar nu mă duc. Dar hai că trebuie să cărăm ciment. Eu n-am făcut mușchi ca să car ciment, eu am făcut mușchi ca să fac selfie. Așa spune. Deci nu e suficient să am putere, eu trebuie să folosesc puterea aia. De aceea, în al 5-lea rând, Fapte 9:20. Și îndată a început să propovăduiască în sinagogi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Iubiții mei, Pavel, și învățăm ceva de la Pavel astăzi, după ce au făcut toți pașii ăștia pe care vi-am spus, au înțeles un lucru, că Dumnezeu face 3 lucruri cu un om. Îl iartă, îl transformă și îl folosește.
Foarte mulți se opresc, m-a iertat Domnul. Bun, te-a iertat. Te-ai transformat? Că a spus o soție către soțul ei, care a zis, te rog să mergi că te-am mințit. O zis, eu te iert, dar schimbă-ți atitudinea. Că dacă și mâine mă minți, deja mă mai cerut iertare ieri, că tu ești același. Deci Dumnezeu, după ce te pocăiești, te iartă, dar vrea să te transforme. Și după ce te transformă, vrea să îi mântuiască și pe alții pe tine. Acum eu vreau să vă întreb, cum poate fi mântuit un om care n-are ce mânca? Mă duc și citesc din Biblie, așa? Nu! Că în momentul când îi citesc din Biblie o să zic că domnul pastor, dacă Dumnezeu exista, aveam sandwich în față. Fac altceva. Mă duc și fac niște sandwich-uri cu hamon din ăsta fain, cum aveți voi de la Iberico, cum aveți. Îi fac un sandwich din ăsta. Și iau Philadelphia din aia mai scumpă de la Mercadona. Și iau cea mai bună calitate. Și le pun în față și zic, Dumnezeu m-a trimis că te iubești. Și el în timp ce mănâncă are lacrimi în ochi. Și pentru că o văzut că Dumnezeu îl iubește, eu îi spun așa, nu vrei să te și ierte Dumnezeu de păcatele tale. Și el în timp ce mestecă spune, vreau. Cum merg la un om la care e frig? Să-i vorbești despre Dumnezeu. Îi cânți cântarea cu chitară, așa? Și el moare de frig în fața ta, face hipotermie lângă tine. Și tu dai sol major. Nu. Mergi în Zara și îi cumperi haine. Nu-i dai cămașa aia care îi ruptă la coache, că ai învățat la facultate și ți-a rupt cămașa pe bănci. Nu. Îi dai haine noi la un om care n-are ce îmbrăca. Și în timp ce îi dai hainele alea și el le probează și se încheie aici la cămașă, îi spui, Dumnezeu m-a trimis la tine. Și pe omul ăla îl mișcă ceva. Iubiții mei, pentru asta nu predicăm toți într-o biserică. Pentru asta nu ne batem pe amvonul ăsta aici, că nu ne-a chemat Dumnezeu pe toți la amvon. Sunteți mulți de aici care aveți o slujbă mai importantă ca și mine. Sunteți oameni aici la care eu nu pot să ajung, dar voi puteți ajunge. Aveți un șef, aveți un coleg de servici care are nevoie de un cuvânt. Sunt oameni care nu au nevoie de haine, de sandwich-uri, de căldură în casă, că le au pe toate. Dar știți ce nu au? N-au pace. N-au pace. Și au nevoie de cineva care să le zică că există speranță și pentru problema lor. Că există un Dumnezeu care dă pace. Înțelegeți? Și în momentul când îi spui, El se mișcă. El rămâne mișcat. De aceea vreau să te întreb astăzi. N-ai vrea să te gândești, Doamne, eu cum pot să te slujesc pe tine? Sunt oameni pe care Dumnezeu v-a chemat să mijlociți pentru alții. M-a scris cineva un mesaj într-o zi pe WhatsApp din partea lui Dumnezeu și a zis, frate Cristi, nu vă spun numărul, dar sunt atâția oameni care în fiecare zi se roagă pentru tine și m-au spus numărul exact din partea lui Dumnezeu. M-am uitat la WhatsApp și n-am putut să-i răspund de lacrimi. Dacă eu stau aici și cineva se roagă pentru mine, poate nu poți să faci sandwich-uri, nu poți să dai un ban, nu poți să faci altceva. Poți să iei o zi de post și să te rogi pentru cineva. Și din cauza rugăciunilor tale, Dumnezeu va lucra la inima acelui om. Uită-te să vezi după ce te-ai pocăit. Nu te mai bate cu pumnul în piept. Eu nu fac aia. Uite să vezi ce ar trebui să faci. Că Dumnezeu, Biblia asta spune că Dumnezeu a pregătit faptele bune ca să umblăm în ele. O venit la mine un bărbat din biserica noastră acum 4 luni de zile, o bătut la ușă la birou pastoral și o zis, frate Cristi, te deranjez. De obicei 99% dintre oameni ne deranjează cu probleme. El a zis, eu nu te deranjez cu o problemă, eu am o sugestie. Uite, am o sugestie. Ce-ar fi ca în Biserica Muntele Sionului să fie 2-3 familii care odată la 2 săptămâni, miercurea, să facă mâncare la familiile care au mulți copii. Adică 5, 6, 7, 8, 10, 12. Zic, mă frate, e o idee foarte bună, dar nu știu dacă este așa familie. Și s-a uitat la mine și a zis, vreau să fiu eu omul ăla. Are acasă 7 prunci. O zis, eu, soția și încă vreo 2-3 surori din biserica noastră, dacă ne dați voie să folosim bucătăria în fiecare miercuri, odată la 2 săptămâni, vrem să facem mâncare. Iubiții mei, cei care ați fost în familie cu mulți prunci, știți ce spun eu acum?
să pui 10 porții dimineața la 10 copii și să înmulțești cu 3, 30 pe zi și să înmulțești cu 7, 210 pe săptămână. Dacă îmi spuneți că e lucru ușor, eu nu o să vă cred. La noi de 4 luni de zile la Deva, în fiecare miercuri, pe stradă, în fața unei familii, se oprește o mașină și coboară cineva cu 3-4 oale de mâncare. Și o mamă lăcrimează în casă. Nu că n-ar fi avut bani să-și facă, nu că n-ar fi avut timp, dar cineva a zis, vreau să fac ceva pentru mame, vreau să aibă și ele o zi liberă, să intre și ele pe Shein, să intre și ele pe Trendyol sau cum se numește, să iasă și ele până în parc, să meargă și ele la un ceai la mall, să scape de stresul ăsta de a face ceva. Știți că sunt gesturi simple cu efect puternic? Nu știu ce te-a chemat Dumnezeu să faci, dar gândește-te, iubitul meu, că odată în viața asta, adică doar odată ne trăim viața și doar odată putem să avem impact în viețile altora. Uite-te astăzi, după ce te-a iertat Dumnezeu, te-a transformat. Care sunt nevoile? Uite, văd acolo o nevoie. Poți să acoperi nevoia? Și în urma faptului că am făcut asta, îi slăvi Dumnezeu. Că cea mai mare binecuvântare în viața asta, știți care e? Să vină prin tine răspunsul la rugăciunile altora. Să vină prin tine. Să fii tu omul care să zici, Doamne, mă pun la dispoziția ta. Nu știu la ce mă chem. Poate mă chem să tricotez. Poate mă chem să fac sarmale. În decembrie am primit o poză pe telefon. Surori din biserica noastră erau strânse împreună. Și nu știam de ce. Și am mărit, am făcut zoom și am văzut varză murată și carne tocată. Și mi-a spus cel care mi-a trimis poza 2600 de sarmale a 4-a oară anul ăsta. Pentru bolnavi, orfani, săraci, familii cu mulți copii și bătrâni. Am fost într-o zi la părinții mei acasă, am trecut, veneam din Bihor, Arad, Deva. N-am mai reușit să ajung la Deva. Până la 1 noapte eram distrus de oboseală. Am sunat soția și i-am zis, vezi că nu mai pot, rămân aici. La 7 dimineața aud gălăgie în curte. Bă, zi, dar nu știu părinții mei că m-am culcat. Să mă fi lăsat până la 8 un pic. Mă ridic, nu vedeam nimic de somn. Mă ridic, dau perdeaua la o parte, 70 de femei la noi în curte, la părinți. Mă duc în bucătărie, zic, mami, ce faceți aici? Facem 15.000 de sarmale. 15.000. Ce frumoasă e viața când îi faci fericiți pe alții. Ce frumoasă e viața când pentru un pahar de apă Dumnezeu te răsplătește. Dar zic, o parte din sarmalele astea unde ajung? Că știu că duceți la mulți care au necazuri. Zice, o parte ajung la Dumbrava, în Bihor, la bătrânii ăia, la azilul ăla. Acolo ajung. Tu ce faci pentru Domnul? Eu ce fac? Închei spunându-vă că viața noastră se scurge, apar ridurile, apar bolile și fiecare boală care vine în viața ta este un mesager pe care moartea ți-l trimite și moartea prin boală îți spune la microfon, pregătește-te. Știi ce faci tu? Ce fac și eu? Cumpăr nospa și încerc să mituiesc mesagerul. Cumpăr algocalmin și îi zic, taci din gură și lasă-mă în pace că eu nu mor în grabă. Și moartea îmi trimite încă un mesager și încă unul. Și oamenii fac tort când e ziua lor de naștere. Eu vă spun sincer că eu plâng când e ziua mea de naștere, nu fac tort. Și vă spun de ce plâng.
că mai am cu un an mai puțin de trăit. Înțelegeți? Mai am cu 365 de zile mai puțin timp să las ceva în urma mea. Și apoi se va întâmpla și cu asta închei. Cineva va suna la salvare pentru mine. În urmă cu o săptămână jumate, la noi la Deva, unul dintre bătrânii bisericii, cu părul alb, undeva la 80 de ani, o căzut jos, o sunat cineva la salvare, o venit salvarea, l-a luat, pe salvare l-a resuscitat, l-a readus la viață. Când o parcat salvarea în fața spitalului din Deva, bătrânul nostru o coborât de pe targă încet și în fața spitalului o împreuna mâinile. Un om al lui Dumnezeu extraordinar, un mijlocitor. Toată biserica o purta în rugăciune. Un om cu plovăr și cu cămașă, un om simplu, un om care n-are cont de Instagram ca mine. Nu-l știe nimeni. În fața spitalului împreunează mâinile, se uită spre cer și spune: Doamne, te rog frumos să mă ierți pentru toate păcatele care le-am făcut, pentru orice greșeală, și mai am o rugăminte: primește la tine Duhul meu. S-a uitat la doctor și a zis: acum putem merge. O mai trăit o oră. Mi-a fost ciudă că am avut evangelizare programată și n-am putut să plec la mormântarea lui. Nu o să trec. Toată viața o să rămână în minte lucrul ăsta. Ce har-i! După ce ai fost iertat, ai fost transformat, ai fost folosit, să poți să împreuni mâinile și să mai spui: Doamne, n-am fost perfect, dar am o rugăminte, te rog să mă ierți și să mă primești la tine. Asta e har. Asta e mare har. M-am uitat duminică la Anvon și mă abțineam să nu plâng, pentru că pe a treia bancă sau a patra bancă, chiar pe col stătea el și locul lui era gol. Iubitul meu, ascultă-mă, și locul tău va fi gol într-o zi. Și în ziua mormântării tale, patronul tău va suna pe altcineva și îl va angaja în locul tău. Patronul ăla pentru care spui: nu mă duc la biserică, că trebuie să mă duc la el. Ăla. Cei mai buni prieteni ai tăi, în ziua mormântării tale, și credeți-mă că am fost la mormântări, ar fi fain să vorbească numai despre tine. O să vorbească despre vacanțe, despre mașini și despre case. Că ăștia-s oamenii ne uită. Pentru gropari suntem încă un ciubuc. Pentru șef o piesă de schimbat. Însă este ceva ce nu se trece și nu se uită: umblarea ta și umblarea mea cu Dumnezeu. De aceea, la finalul acestei predici, vă invit să ne ridicăm în picioare. Și mă gândesc acum la final să plecăm toți ochii, să închidem ochii, să plecăm capetele și meditând în ultimele 2 minute al acestui mesaj la viața noastră, dă-te rog scrollul acela, bara aceea de la filmul vieții tale înapoi. Vei găsi momente în care ai păcătuit, în care ai falimentat. Vei găsi momente în care erai plin de bucurie, erai sănătos, erai pe vârfuri de munți. Și aș vrea să te rog să te uiți și să vezi și să recunoști că a fost o mâna lui Dumnezeu care până aici a fost cu tine. Aș vrea să te uiți astăzi, indiferent de religia care o ai, că Dumnezeu te-a dus în această seară aici. Eu voi ține ochii deschiși, dar voi vă rog să-i țineți închiși. Nu o să vă întreb de ultima parte a predicii, ci o să vă întreb de prima parte. Pentru că după rugăciunea care o facem cu toții, voi face eu o rugăciune. Dacă este cineva aici în această seară
care a înțeles că Dumnezeu bate la ușa inimii lui, care a înțeles că Dumnezeu îl cheamă, că vrea să-l mântuiască, că vrea să-l ierte, că vrea să-i dea o viață nouă. Dacă este cineva aici care are nevoie de pocăință, de mântuire, de Iisus, în timp ce noi ținem capul plecat și ochii închiși, fă-mi un semn cu mâna. Dacă ești aici și ai nevoie, Domnul să te binecuvinteze și pe dumneavoastră, și pe tine, și pe tine, și pe voi patru, și pe tine. Dacă mai este cineva care vrea să se pocăiască în seara asta, și pe tine, și pe dumitale, și pe tine, și pe dumitale, și pe dumitale. E un gest simplu, dar undeva o inimă a înțeles că Dumnezeu din cer le-a vorbit. Mai întreb o singură dată dacă mai este cineva în afară de cei care au ridicat mâna. Domnul să vă binecuvinteze. Vreau să ne rugăm cu toții. Și la final mă voi ruga eu și mă rog ca Dumnezeu din cer să ne asculte. Amin.